venit cu o nouă chestie construită mine și de Răzvan, cum ne batem noi joc de Spider-Man. Spider-Man. Ce ziceți? Fain? Bă, Spider-Man e omul valoros. Vezi că filmez, Răzvan, uite ce... Da. Spider-Man e omul valoros. Hai să mai construiesc și eu ceva pe la el. What the... Bă, Răzvan, ce-am făcut în el? Uite, asta ce? Asta-i părul lui flocos. Nu, știi ce ăla? Pălăria lui. Să vezi. Stai, nu alegi magia. Îi pui blană. Uitează, am să și de asta. Da, puțin. Uite, chiar și la picioare e valoros. Da, puțin. De la picioare e și mai valoros. Uite, ce are el la picioare. Are chiar și mâine la picioare, uite, vezi? Bă! Să vezi ce mai are mâinea Spider-Man. Uite, ăsta are pasta de dinți. Lasă-l un pic. S-a pișat. Sau are pasta de dinți la picioare. What the fuck? Uite, Da, imediat, v-a zis, pare că prostia asta. Așa, să văd. să vezi, are și semnul întrebării în cap. Da, și la final o să facem o prostie super mare. Ai terminat, Răzvan, putem face prostia. Nu, n-am ceva de făcut. Stai numai un pic să-i fac un screenshot, dă-te de acolo. Stai. Să-i fac un screenshot. O să rămân așa pe aici. Poți să-i fac screenshot? Nu. Să-i pun bărățara valoroasă. Să-i pun bărățărul valoros. Gata. I-am pus valoarea valoroasă. Gata, pot? Da. Gata, hai să-i dăm foc. Nu. De ce? Da. Lasă-l aici. Eu vreau să-i dau foc. În fine, hai să vă arătăm și ce am mai construit. Uitați, aici e casa misterelor. Super faină, vă și arătăm cu înăuntru, adică eu arăt. Au lag. Am puțin lag. Nu știu. Puțin mai mult. Așa. Aici așa, acolo care mi-a marcat, așa, înțelegi. Aici unde vinde sten, la sucțiune și... Animalele. În casa de marcat, aici aia lui copil. A lui Deeper și lui Mabel. Aici. Aici nu merge, Răzvan știe ce prostie au făcut. O să mă duc până în afară și o să vă arăt cum e. Deci veniți pe aici, așa, în spate, o să veniți. Aici așa, veniți pe aici, să urcă și gata, mare pe sistemul. Înțelegeți voi? Și aici e apartamentul lui Deadpool. Ăsta Răzvan l-a făcut singur. Mie îmi place, unul. Mie îmi place. Uitați, aici așa cum stă și se fracă la... Știți voi ce aici, să pune, să culce.
Aici e camera lui unde se uită pe calculator, aici e armamentul lui, aici ai chestia asta șmecheră, iar și chestia aia șmecheră. Da. Aici e așa și te uiți și are aia șmecheră, știți voi că... Aici acolo s-a box. Uite aici unde face clătitele alea multe. Aici nu știu ce acolo, Răzvan, dacă o băga ceva. O băga ceva pe ceva acolo. Și ce baie. Aici e baia unde spuneți ca ce Băi, eu l-am mai modificat pe el. aici unde se uită în oglindă și îți vede chipul ăla frumos, frumos. Și acolo Ei, tu ce câinele cauți în lui. casa mea? Da. Ce cauți în casa mea, nene? Aici e așa, numai așa, uite. Vezi, am mai modificat. La skin? Aha. Hai să vedem. Aoleo, what the fuck? Fuck shit, you bitches. Și cea mai mare surpriză de lumea e să-i dăm foc, Răzvan. Nu, că vreau să-l păstrez. De ce? Că vreau să... Rac super. Dar vreau să dau foc la ceva. Hai să facem o chestie și să o ardem. O să-i dau... Da, stai puțin, să văd mapa. De ce știi cine e asta? Stai puțin. Salvează mapa, băi. Stai. Bă, de ce e? Eu n-am terminat și te las. Nu ai făcut bine, mă. Ai făcut, dacă știi. Lasă, nu sparge nimic. Bă, dar spus să nu sparge nimic de tutulches. Stai să arăt, deci uite. Pui pe aici așa și încă filmez. Și după aia spargi chestia asta. Și pe aici așa și toată chestia de prostii. Stați un pic. Bine. Gata, am revenit. N-am pus pauză că n-am mai avut timp. Ajungeam tot timpul la urgență. Eram tot timpul într-un stații la urgență. Era o temă pe care tema că poate nu mă servici ceva. Mai aveam două niște ani. Tema că ceea ce am făcut poate n-am făcut bine. E săracă, n-are bani. Da, bine, și atât a fost cu prosteala noastră. Ne mai vedem, ceau lume!